Valoarea pocăinței. Într-o zi, mergând să-l vizitez, l-am găsit în chilia sa citind. S-a bucurat din toată inima când m-a văzut. M-a primit cu deosebită dragoste, apoi s-a aplecat din nou asupra cărții. Eu l-am întrerupt de la citire și am început să-l întreb despre pocăință, la care el mi-a zis: "Crede-mă, frate, că bunul Dumnezeu nu va judeca pe creștini pentru că au păcătuit." M-am mirat mult de aceste cuvinte și l-am întrebat surprins: "Atunci, după cum spuneți, păcătoșii nu vor fi judecați? Trebuie adică să credem că nu este judecată?" "Este și prea este," mi-a răspuns el. "Atunci cine va fi judecat?" "Ascultă, fiule, să-ți o spun limpede. Dumnezeu nu judecă pe creștin pentru că greșește, ci pentru că nu se pocăiește. Pentru că a păcătui și a se pocăi este omenește, dar a nu se pocăi este semnul diavolului și al slugilor lui, fiindcă nu trăim necontenit în pocăință, de aceea vom fi judecați." Mi-a povestit apoi cu multă înțelepciune un fapt vrednic de cunoștință pe care, auzindu-l, rămâi uimit de negrăita iubire de oameni a lui Dumnezeu. Atunci când l-a cercetat pentru prima oară harul lui Dumnezeu și l-a adus la pocăință, i s-a întâmplat ceva asemănător fiului risipitor din parabolă. Se afla într-un loc numit al lui Aristarh și se gândea la păcatele sale. Deodată harul mângâietorului i-a atins inima și el și-a zis întru sine: "Păcătosule Nifon, să mergem să ne mărturisim lui Dumnezeu păcatele. Nu știi dacă vei mai trăi până mâine. Aleargă dar acum. Ne așteaptă acolo Tatăl milostivirilor, preanduratul Dumnezeu, că El așteaptă pocăința noastră, a ticăloșilor și a întinaților." Cu aceste gânduri, alergând la casa lui Dumnezeu, și-a ridicat mâinile spre cer și a suspinat din adâncul inimii: "Primește, Părinte, pe mortul care și-a pierdut sufletul. Primește pe cel ce este groapa păcatelor. Primește pe hulitorul, vicleanul, nerușinatul, înrăutățitul, pe cel întinat cu sufletul și cu trupul. Primește pe cel robit de toate puterile drăcești. Miluiește-mă pe mine, nelegiuitul, tâlharul, lepădatul, urăciunea păcatului. Miluiește-mă, izvorule al tămăduirii, al milostivirii, și nu-ți întoarce de la mine fața ta cea prea bună. Nu spune, Doamne, nu te cunosc. Nu mă întreba unde ai fost până acum. Nu mă trece cu vederea pe mine țărâna, fumul, stricăciunea, nelegiuirea, ocara, urăciunea, gunoiul, sălașul dracilor și sminteala oamenilor. Nu mă lepăda de la tine, stăpâne, ci îndură-te și mă miluiește. Pentru că știu, iubitorule de oameni, că nu voiești moartea păcătosului, ci să-l întorci și să-l faci viu. Nu te voi lăsa până nu mă miluiești și mă ajuți." Apoi a mai adăugat cu sufletul amărât și alte cuvinte pe lângă acestea. Deodată un sunet a coborât din cer și a fulgerat o înfricoșată rază de lumină. Acea lumină în chip de două brațe s-a pogorât din înălțimea cerului și s-a înfășurat în jurul cuviosului. "Bine ai venit, fiul meu cel pierdut! Acum ai reînviat, copilul meu. Ți s-au luminat ochii, ți-a înflorit din nou tinerețea și de acum mă vei slăvi cu faptele tale." Zicând acestea, a dispărut în nori, iar cuviosul, din bucuria vedeniei, a venit în răpirea minții. Iar după puțin, revenindu-și în sine, a strigat: "Slavă ție, Doamne, slavă ție!" Și așa zicea mereu, pentru că inima lui era plină de dumnezeiască mireasmă și gura plină de dulceață duhovnicească. Apoi, după această negrăită vedenie, s-a rugat multă vreme. Și în chilia sa nu-și găsea loc, cuprins de aceeași răpire și uimire a dumnezeieștii îmbrățișări.
De atunci, precum spunea, a călătorit cu ușurință pe calea vieții, slujind Domnului. Această neobișnuită minune am auzit-o din însăși gura lui. Ochii îi erau plini de lacrimi când cu teamă, dar și cu o tainică bucurie mi-a povestit-o. Pentru că eu mereu îl rugam stăruitor și îl necăjeam ca să-mi povestească ceea ce îi se întâmpla. Iar el, fiindcă mă iubea mult, nu mi ascundea niciodată nimic. A petrecut deci în rugăciune ziua aceea în care l-a îmbrățișat preamilostivul Dumnezeu. Seara, cuviosul Nifon s-a rugat iarăși lui Dumnezeu cu aceste cuvinte: Doamne, Tu care ai întins cerul ca o piele și îl împodobești cu stele, cu soare, cu lună și cu nori, împodobește-mă și pe mine, în loc de stele cu smerenie, iar în locul soarelui să-mi strălucească Duhul Sfânt înăuntrul meu. Drept lună, înțelepciunea Ta să-mi lumineze mintea. Iar în loc de nori, îmbracă-mă cu blândețe, cu cuvioșie și cu dreptate. Încalță picioarele mele cu gătirea Evangheliei păcii Tale. Dumnezeul meu, Tu care ai umplut văzduhul cu bogăția aerului ca să-l respire și să se bucure oamenii, revarsă cu îmbelșugare și în mine harul și darul Sfântului și de viață făcătorului Tău Duh, ca să devin asemenea cu Dumnezeu, curat și luminos, smerit și blând, plin de har și de adevăr. Înzestrează-mă, Doamne, cu înțelepciune și duhovnicească cunoștință. Când a terminat aceste cuvinte, iarăși l-a îmbrățișat lumina cerească. În același timp s-a arătat un înger al lui Dumnezeu, ținând un vas plin de mir, pe care l-a vărsat peste capul lui, de unde curgând i-a udat tot trupul și locul s-a umplut de bună mireasmă. Multă vreme apoi din hainele lui se revărsa acea mireasmă și prietenii lui se mirau și se întrebau de unde vine aceasta, la care el le răspundea cu smerenie: Eu una știu că sunt cu totul cufundat în păcate, iar ce este aceasta nu știu. Amin. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin.